Griș cu lapte. Eu îl fac la cuptor cu zahăr caramelizat și dulceață. Se pun la foc mic 2-3 linguri de zahăr și 2 linguri de apă. Se amestecă până se topește zahărul și apoi se lasă până începe să prindă culoare. Se adaugă o linguriță de unt, se amestecă și este gata. Se toarnă imediat în vasele sau vasul în care vom băga grișul la cuptor. Se pune la fiert 1 litru de lapte. Se adaugă 100 de grame de zahăr și jumătate de păstaie de vanilie despicată în două. Când laptele a dat în clocot, se ia de pe foc, se scot păstăile de vanilie și se toarnă în ploaie 100 de grame de griș, amestecând în continuu. Se pune înapoi pe foc și se amestecă în continuu până se îngroașă. Cam 3 minute la foc mic. Se toarnă fierbinte peste zahărul ars. Deasupra se adaugă dulceața și se bagă la cuptor la 180 de grade pentru 10 minute. Se scoate, se presară cu zahăr tos și se bagă înapoi pentru 5 minute. Este foarte moale când este fierbinte, este bun și cald și rece și se va întări când se va răci. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!